Ia, Roxy, Roxy. O bebece. Cum face coaia? Roxy. Doamne! Dar nu te zice, reacționează așa să mă picioarele. I atingi tu cu nota aia ta ridicată, i atingi ceva cerebral, că altfel n-are de ce să fac picioarele. Mamă, cât de curând nu mi-ating și mie. Ia e ciorapul, Diu. Nu pot, că eu mă uit prin cameră. Au. Nu, Nu, vede ciorapul, nu, Paul. știi cum îi se văd ochii în cameră? Galbe, aia, lumină. Diu, dar e capul deodată la tine? Nu. Nu-i vezi ceafa? Sau poți să mi dai și mie pe Bluetooth filmulețul? Nu mai știu în ce film, în ce format, mi se pare că e AVI. Ah, da, e AVI.